Salut, eu sunt Florin, pe să ne jucăm Minecraft. Și îți mulțumesc tare mult că te-ai abonat, ai dat like la videoclipul Minecraft România pe episodul 2, parcă așa se numea. Și eu n-am nici să intrăm pe harta asta. Nume, YouTuber.ro, cum îi spune la celălalt swag și port același. Am intrat un pic pe... Ba, nu! Filmez! Și aici va fi... Da, am dat un creativ și mi-am pus și o dată enchanting. Ok, ceva interesant? N-avem. Îți mulțumesc că te-ai abonat la canalul meu. Să sperăm că o să ne jucăm cât de curând Minecraft împreună. Eu îți mulțumesc în suflet că te-ai abonat, că ai dat like. A primit 2 like-uri de la tine. Îți mulțumesc. Îți mulțumesc tare mult. Trebuie lapis. Ce? Trebuie lapis. Cred că nu vă supărați că dau pe creativ un pic. Nu cred. Cred că nu vă supărați dacă îmi pun și eu câteva pentru enchanting. Ce aveți, mă? Și câteva diamante. Hai. Să știi că dacă stați aici nu mă enervați. L-am găsit. Să-mi pun și fac, hai să mă închid. Ok, gata. Survival. Gata. Fac diamantele.
Ia pot să spun astea? Habar nu mai am. Da. Mama, 7 din profitul. Am nevoie. Sper că vă place. Vă rog să vă abonați. Ca să am și eu abonați. Să fiu și eu șmecher. Da, și eu stau în sectorul 3 din București. Braking 1. Stai să... Să-mi craftez chestii, ceva. Mamă, lapis. Nu ne-am asta e Nicozia. Bă. Doamne, ce napis! Începe să plouă afară iarăși, parcă. Bă, da. Avem biceți. O să fie jantat. Da, iarăși n-am vorbit, Doamne, unde uite că nu filmez. Oare de ce? Iron Pickets. Bă, ce este? Iron. Și până săptămâni eu plec la 7 și vin seara la 8. Cine stă? Băi, dar nu stă, tu stai de turul. Îi vorbești și ăla o să stea cu tine. Băi, dacă n-are cu cine să joace, o să stea de tine. Băi, așa și tot. Dacă are cu cine să joace, noi te profita, dar nu are de seama. Nu cunoaște nimeni să joace. Băi, vezi? Iarăși nu mai vorbesc, Doamne. Îmi pare foarte rău că am intrat pe game mode. Am vrut doar să-mi iau asta. Nu mai folosesc.
Barbarul. Ah. Nu voi de tort. Trebuie să rezolv. Da, iarăși nu mai vorbesc, îmi pare rău. Cine vrea să joace cu mine, să scrie în comentarii. Cum mă joc neapărat cu voi, că eu n-am cu cine să mă joc. Că verișorii mei au alt Minecraft. Nici încă nu știu care can. Torțe. Toți. Nu-mi place chestia asta. Da, nu asta e important. Ce vedeți voi la mine? Nu, chiar m-am bucat col. Da, o să ne mai încolo. Că am deja vreo 3 stick-uri, am deja level-ul. Nu știu, o să mi stare aici diamante. Și iar îmi pare rău că am dat pe game mod 1. Și pe diamante. Nu mai am lemn. Nu, deci clovere cu năbun. Pe ploaie. Stai acolo, iubite. Stai acolo. Stai acolo. Hai, stai acolo și tot. Așa. Da. Nu suport. Să-mi iasă instrumentez. În vinul. La ce te faci? Nu știu. La Minecraft? Nu știi tu ce e la Minecraft? Eu știu ce Minecraft. Nu credea că ai tu Minecraft. Și am avut mașina de asta. Și nu e albă. Bun, asta Meridian. tot. Mai bun.
Uite-mă de fața mea. Hai. Vreau să văd frumos. O să mă lași și pe mine la Minecraft? Nu, De ce? că nu știu ce era. Ba da. Dar cam atât și cu acest episod. Este un joc cu cuburi. Dar cam atât și cu acest episod. Eu am fost Florin și până data viitoare. Pa, pa!